Salut! Numele este Alex și bine te-am regăsit la un nou episod de Skywars pe acest canal. Astăzi este episodul cu numărul 10 și vedeți că am făcut aici special pentru episodul numărul 10 avem facecam. Nu avem facecam neapărat că e episodul 10, dar am făcut acolo un clip în care v-am cerut opinia că vreți să avem facecam și v-am spus acolo că vreți să avem facecam și am zis, bă, hai să punem facecam. Ok. Hai să mergem și noi aici pe tipul ăsta. Ce ai făcut, mă, Nemo? Vrei să dai mine? Totuși o să las pe Fusing. Why did you forget? Bravo. Eu l-a ajuns până aici. Da, și-a murit. Hai că a gândit-o mult, tipul. Pac. Hai să verific și eu. Hai că tot e în regulă. Șpic, șpac, șpoc. Hai să mergem și noi la mid. Aici nu cred că e luat. Sus până la cer. Știu că n-am cea mai bună cameră, dar e cea de la laptop și e ok. Hai și în partea cealaltă. Fuck. Pantaloni. Nice. Vrea să-mi pună lavă, tipul. Hai sus. Hai sus. Buți. Deci nu te cred. Fix ce nu aveam. Deci acum sunt full. Frumos. Era acolo să nu fie luat. Am nu-și luate lateralele. Și ăsta tot medium, pui mei. Am a treia scară care urcăm în arena asta. Power 5. Hai să luăm arcul. Lăsăm astea. Luăm poțiunea. Luăm săgețile. Și luăm casca. Și lăsăm. Toate astea. Bine, luăm undița. Care cu nou bec. Și da. Cam atât. Cam asta. Ne dăm swiftness, ne ajungem jos. Mergem și aici chesturile. Și mid-ul a cam fost al nostru. Nimic wow. Hai să-mi pun și casca cu protection. Pot să mă arunc camere. Ce ai făcut, Barosane? Mamă, și asta are armură bună. Ce prost, putea să mă bată.
A fost greu. Avea pe ăsta cu Protection 4 și murea greu. Deci chiar a fost super șmecheră în asta. Ne-a luat 5 minute și am jucat o singură arenă și am și câștigat-o. Super, super, super tare. Și că am dat normal. Nu e insane. Nice. Am jucat și arena asta. Să vedem cât de lungă e, că ne-a luat doar 5 minute. Ba, ce drept a fost frumoasă arena. Chiar a fost super frumoasă. S-a jucat frumos. Bă, și că tot n-am avut subiect de discuție pe acest episod, mă, nu știu, am văzut și eu la televizor Nvidia, da, ați auzit bine, Nvidia, producătoarea de plăci video, s-a apucat să producă mașini. Prindeți-o pe asta. Deci Nvidia a început să se ocupe să produce mașini. Nu de la zero, bineînțeles, că na, nu sunt Audi sau BMW, dar au preluat mașini. Vă dau acum un exemplu, un Audi Q7 și l-au automatizat, adică l-au făcut să se conducă singur. Prind-o pe asta. Nvidia se dă la mașini. Deci Nvidia s-a cam săturat ce-or fi. Bam, calculatoarele, prea ușor. Hai să ne apucăm să construim mașini. Nu de la zero, bineînțeles, să ne apucăm să le facem să se conducă singuri. Bă, deci mie mi s-a părut awesome această idee. Cum tu, ca producător de plăci video, mai mult pe IT, să te apuci să produci calculatoare. Prindeți-o pe asta. Bă, totuși e super șmecheră faza, adică Nvidia produce mașini. Cine n-ar vrea să o plimbe cu mașină Nvidia? Să fim serioși. Adică nu știu, eu unul, sincer, chiar aș vrea să mă plimb cu mașini de aia de la Nvidia. Dar vă dați seama că e cam greu să ajungi să te plimbi cu mașină de aia. Hai că avem drumul direct către Mint. Uite prost. Hai că fuge prost. Aoleu, îl fugărește. Nu! Scăpat! Hei, aleluia! Hai, frumos te duci și tu? Chilul meu! Hai că ești prost să te bată domnul. L-am omorât și pe ăla. 8 minute, bă, cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, că am avut facecam, uitați și vă acolo un like, bam! Gata, m-am acoperit. Nu glumeam. Ok, dacă am atât a fost acest episod, eu am fost Alex și noi ne vedem data viitoare. Ciao!